Bună ziua, frumoasele mele balanțe! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea bonus cu mesaje de la cărțile Oracol pentru luna decembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Începem în primul rând cu acest minunat oracol. Primul, ca întotdeauna, să vedem ce are de spus, ce mesaje trebuie să mai auziți de la el. Hai să vedem. Primul mesaj, ăsta, trădare. Începem bine. Iertare. Trădare, iertare, interesant. Și avans, ok. Pentru foarte mulți dintre voi, mie vine să spun că în luna decembrie, cum e ultima lună din an, e ca și cum aici se finalizează ceva. Treceți la un nivel următor. Dacă ați avut parte de trădări, nu vorbim neapărat de trădări în iubire, da? Cu partenerul de cuplu. Trădări la nivel general, prietenii te-au trădat, nu știu, părinții sau, habar n-am, frații, nu contează, da? Partenerul de viață inclusiv. Deci tot ceea ce pentru tine a însemnat trădare, într-un anume moment, în acest 2024, că acum îl finalizăm, ori ți se cere să faci efortul, pentru că avansul înseamnă, uite, sparge peretele ăsta, Domne, și fă un pas, ieși de acolo, ieși din această senzație de toată viața am fost trădat, toată lumea m-a trădat, nu știu, sau toată lumea mă trădează, treci mai departe, treci peste, da? Unii dintre voi depășiți fără niciun fel de efort, bine, fără niciun fel de efort, greșit spus, cu efortul necesar, dar v-ați schimbat cumva în 2024, ați reușit să integrați multe lucruri sau să le găsiți sensul, de ce nu, da? Tuturor acelor, hai să le numim, probleme cu care v-ați bătut și care au avut de-a face cu senzația de trădare, da? Alții dintre voi încă suferiți. Aici, la capătul cărților, avem suferința. Încă sunteți în jale și încă sunteți în aoleu, eu nu pot să depășesc, cum ai făcut așa ceva, nu pot să te iert. Ți se cere exact acest lucru. Iartă odată ca să poți avansa, să treci la următorul nivel. Despre asta e vorba. De-aia spun aceste două variante. Unii dintre voi deja depășiți în două, cu finalizarea acestui 2024 veți avansa, iar alții dintre voi vi se cere să lăsați odată în 2024 tot ce a însemnat pentru voi trădare. Nu înseamnă să ierți neapărat. Iertarea înseamnă eliberare. Eu aleg să mă eliberez, iert ca eu să fiu bine. Sau depășesc, pur și simplu, nu e nevoie. Avem acea frază, iert, dar nu uit. Nu există așa ceva, dragii mei. Ne mințim sau ne îmbătăm cu apă rece dacă spunem că, vezi, Doamne, eu iert, dar nu uit. Nu se întâmplă nimic în tine. Nu vei avansa la un alt nivel dacă ai această concepție, da? Eliberarea sau iertarea înseamnă eliberează-te pentru tine, pentru binele tău, ca tu să treci la un alt nivel. Dacă tu vrei să rămâi în continuare în suferință, este doar alegerea ta, viața nu-ți zice nu, universul zice facă-se voia ta și așa mai departe. Fiecare ce alege să trăiască în continuare, da? Bun, hai să vedem mai departe. Nu aș spune că e vorba de o trădare pe care tu va trebui să o ierți în această lună. Nu. Este depășirea este o problemă din trecut. Ceva din trecut, cineva din trecut sau în trecutul tău, cineva te-a trădat și e momentul să depășești. Nu e vorba despre acum se întâmplă, da? Ca să ne înțelegem. Eu nu simt asta. Hai să vedem ce alte mesaje mai avem de la un alt oracol. Oracolul vindecător. Ui. Multă agitație aici, în acest oracol pentru voi. Hai să mai amestecăm un pic. Nu le vom lăsa să iasă singure de data asta. Hai să vedem. Acționează în loc să aștepți. Deci aici e vorba, hai, fă odată. Fă ceva. Pentru că faci pentru tine. Cam asta îmi spune mie acest mesaj. Nu mai aștepta miracole, nu mai aștepta să se întâmple nimic în viața ta
din exterior, ci pur și simplu este vorba despre tine. Tu trebuie să acționezi într-un plan anume, că poate nu are legătură cu ceea ce am spus mai devreme aici. Mesajele pot fi, bineînțeles, diferite sau mixte, da? Pe altă arie a vieții tale, unde tu știi că stai degeaba, dar știi, inconștient, știi că trebuie să faci ceva, acolo acționează, da? Recunoașteți primul gând cu care te trezești dimineața. Care este? Ar trebui să fie, îmi vine să zic, un gând în care tu să-ți promiți ție că treci la acțiune. Încearcă să introduci în tine această atitudine, aș spune, în care în fiecare dimineață când te trezești să zici: ok, ce pot să fac azi ca să acționez către acel ceva ce tot aștept, așa, să treacă timpul pe lângă mine, da? Aș spune că e vorba despre atitudine, nu știu de ce îmi vine, de ce simt chestia asta. Acceptă provocările vieții. Unii dintre voi probabil că sunteți atâțați de viață. Că viața e mult mai inteligentă decât noi, dragii mei. Nu ne dă ceea ce ne dorim, ne dăm ceea ce ne trebuie. Din punctul meu de vedere, cel puțin eu am probat pe propria piele și am observat că viața nu mi-a dat ce mi-am dorit eu. Nu mi-a dat. Mi-a dat ceea ce era bun pentru mine și iată, aici sunt lângă voi, da? În viața mea m-aș fi gândit că eu am să ajung să fac ceea ce fac în ziua de azi. Așadar, indiferent pe ce plan al vieții tale ai provocări și tu le tot amâni sau aștepți să treacă timpul ca să nu îți faci, să nu-ți asumi, îmi vine să zic, responsabilitatea acelor provocări, acolo e unde tu trebuie să acționezi. Acolo e unde tu trebuie să faci acea mantră despre care vorbeam, da? Atitudinea pe care trebuie să o ai în fiecare dimineață când te trezești este către, ok, mă deschid. Uite-l, ăsta stă cu mâinile deschise așa și ca și cum zboară, da? Și ăsta cu mâinile încrucișate pe piept. Dacă tu ești ăsta cu mâinile încrucișate pe piept în care zici nu, viața îți va tot da probe peste probe peste probe până când o să te deschizi. În loc să fii închis, viața te va deschide într-un fel sau altul. Tu vei vedea. Eu nu am altceva de spus. Ți se vor arăta anumite lucruri pe care tu trebuie să le accepti, îmi vine să spun, anumite provocări foarte tare aici. La capătul cărților avem iartă-te pe tine. Avem iartă pe alții, iartă-te pe tine. Aici e ca și cum poate că pentru unii dintre voi este vorba despre a vă ierta pe voi pentru că sunteți prea pasivi, poate prea pe nu, îl luați pe nu în brațe și aici e despre asta. Ok, da, zic, da, domne, uite, am fost așa până acum. Da, vreau să mă deschid, vreau să accept anumite provocări în viața asta. Treci peste. Fă altcumva de acum înainte. Acționează, e vorba de a acționa. Foarte tare. Hai să vedem. Îngerii iubirii, voi sunteți prietenii mei, dragii mei, că suntem pe aceeași axă. Perfect balanță, ne înțelegem bine. Ne oglindim așa unii pe alții. Voi trebuie să acționați, să învățați să acționați ca berbecul și berbecul trebuie să învețe să fie mai domolit, să învețe să fie mai diplomat, aș spune. Așadar, acțiunea este importantă să o învățați. Hai să vedem îngerii iubirii. Lasă-ți prietenii să te ajute, poftim. N-am altceva de zis. Ocupă-te de problemele tale de familie, foarte interesant. Și sare și piper. La capătul cărților poți să iubești fără frică. Poftim. Foarte interesante mesaje. Atenție! Pentru cei care aveți o relație aici, dacă aveți probleme în relația voastră, poate să fie legat de, nu știu, uite în ravuri din astea pe care, și nu că sunt ravuri, Doamne ferește, doar ale voastre, toți le avem, da? Toți avem o moștenire de familie aici. Semăn cu mama, semăn cu tata, fac ce-a făcut mama, fac ce-a făcut tata, în relația mea mă refer, da?
E bine, nu e despre asta. Aici zice rezolvă-ți problemele din familie sau problemele pe care tu crezi că te împiedică ca relația ta să fie armonioasă. Pentru că aici avem nevoie de sare și piper pentru cei care aveți o relație. Mesajul cu lasă-ți prietenii să te ajute îmi vine să spun pentru cei care într-adevăr aveți prieteni care sunt cu capul pe umeri, da? Nu de aia care te duci și le spui ceva și a doua zi află tot orașul de povestea ta. Nu. Dacă ai prieteni cu adevărat așa, cu capul pe umeri, poți să vorbești despre lucruri profunde care au legătură cu familia ta, cu problemele din relația actuală pe care o ai, pentru că acolo vei putea, în legătură cu prietenii, vei putea găsi probabil anumite sfaturi care să te ajute să depășești acele năravuri care, am pus cuvântul nărav, nu știu de ce, dar în fine, o să mă refer așa la năravurile sau comportamentele pe care le-ai preluat de la părinți de fapt. Ok? Dacă sunteți singuri, rezolvă-ți problemele, poate de ce nu, traumatice în legătură cu părinții tăi. Poate tu nu ești într-o relație pentru că, nu știu, uite, ai văzut că părinții tăi nu se împăcau bine sau tot ce ai văzut în copilărie între părinții tăi sau figurile care pentru tine au însemnat, nu știu, părinți, să zicem așa, da? Pentru că dacă tu nu ai văzut apropiere sufletească, nu ai văzut alinare, nu ai văzut sprijin, nu ai văzut iubire între acele persoane în copilăria ta, normal că tu nu te... Hai să zicem așa, stați așa că fac prostii, că am firul de la microfon pe aici și eu am mișcurici, tot timpul mă mișc și agăț firul de la microfon cu picioarele. Dacă tu ai văzut în relația acestor părinți, să zicem, au lipsit toate acele lucruri despre care vorbeam, lucruri care întăresc o relație, tu ești singur pentru că probabil crezi că relațiile de iubire sunt așa toate. Și aici e momentul să începi să schimbi chipul, e momentul să începi să vorbești cu oameni din jurul tău, întreabă-i prietenii, lasă-ți prietenii să te ajute, întreabă-ți prietenii, nu știu, vorbește cu ei despre ce înseamnă o căsnicie, cum sunt ei, sau mă rog, nu o căsnicie neapărat, o relație serioasă, da? Cum e relația lor, uite-te la exemple din viața altora, îmi vine să spun, nu neapărat a prietenilor, pentru că acum putem să găsim povești de cupluri peste tot pe YouTube-ul ăsta. Așadar, încercați să vedeți și să culegeți doar lucruri care să vă schimbe chipul, îmi vine să spun, între ceea ce voi ați trăit de copii și ați văzut la părinții voștri și ceea ce se poate construi într-o relație. Da? Poate că aici cu sarea și piperul, poate că este vorba despre tine. Tu trebuie să fii echilibrat, să știi, echilibrat, cum să spun, și mie vine să spun din punct de vedere mental, pentru că balanța e o energie mentală. În primul și în primul rând, mentalitatea ta este una de aer, este una de gânditor, da? Gânditor așa, cumva, nu ca la carte, dar trăiești foarte mult în gânduri, în capul tău, da? Și povestea pe care tu ți-ai construit-o în legătură cu iubirea, poate că e una negativă. Și aici, poate că aici ce simt eu, echilibrul ăsta cu sare și piper, ar trebui să știi ar trebui să înveți, să echilibrezi seriozitatea din capul tău, diplomația de care tot timpul dai dovadă să fie bine pentru toată lumea, pentru că balanța asta încearcă să facă, mai ales în relații, da? Dar să nu uiți niciodată că sarea și piperul este foarte importantă
este foarte important să nu lipsească niciodată din noi, ca să putem să oferim, și să ne dea curajul să intrăm într-o relație. Pentru că dacă tu nu te comporți într-un fel sau altul îndrăzneț, mai zăpăcit, așa îmi vine să zic, deschis către a căuta pe cineva sau, mă rog, a găsi pe cineva cu care să ai o relație serioasă, mintea ta nu te lasă pentru că ești legat de ceea ce ai văzut la părinții tăi. Eu asta simt aici. Încearcă să dezlușești și să înțelegi că nu mai ești sau că iubirea nu se bazează pe ceea ce ai văzut tu în casa ta. Iubirea sau relațiile de lungă durată le construim noi. Noi suntem cei care trebuie să punem osul la treabă, cum zic eu, da? Să ne construim relații sănătoase, nu relații de dependență. E o mare diferență. Dar aici este ca un fel de spirit copilăresc. Ai nevoie de un spirit copilăresc, nu copilăros, cred că e corect spus. Adolescentin, dacă vrei. Acum, nu înțelegeți aiurea cuvântul adolescentin. Adolescent nu înseamnă mă duc din floare în floare. Nu vreau să intru mai mult în amănunte, că nu are sens. Dar cam despre asta este vorba. Spiritul tău, în ceea ce privește intrarea într-o relație, la cei singuri mă refer, trebuie să fie unul jucăuș. Nu poți să stai așa serios în mintea ta și să stai scântărești toată ziua. Ăsta o fi bun pentru mine, nu o fi, sau mă rog, asta e indiferent. Da. Da, cam asta e. Hai să vedem și acest oracol, și nu l-am mai folosit de foarte mult timp și mi-a făcut cu ochiul de data asta. Și hai să vedem ce mesaj are pentru voi. Șarpele. Avem dorință și atracție. Pentru unii dintre voi putem să vorbim aici despre, nu știu neapărat dacă este tentație. Știm, șarpele în Biblie este reprezentat ca acel animal care ispitește, da? Poate unii dintre voi sunteți ispitiți de cineva sau vă simțiți atrași de cineva, dar nu neapărat că vorbim despre atracție fizică sau ispită de tot felul. Nu, aici putem să vorbim și despre dorințe. Ce dorințe ai tu în tine care zac acolo în străfundul tău și tu nu acționezi? Ceva te atrage foarte tare, îți dorești foarte tare ceva, dar încă nu te lași, hai să zicem așa, ispitit cu adevărat, pentru că încă ești cu mâinile încrucișate, cu brațele încrucișate, da? Acționează, pentru că există aici o mare dorință, cel puțin. Avem ușa, oportunități și casă avem aici. Tu trebuie să deschizi ușa, tu trebuie să acționezi. Eu nu pot să spun altceva, toate cărțile vor să ne spună cam același lucru. Acțiune, avans. Poate unii dintre voi, dorința voastră este să vă mutați sau să vă cumpărați o casă sau, nu știu, să renovați casa, de ce nu? Acționați, dacă ziceți nu că acum nu-i momentul, nu că acum, bine, acum dacă n-ai bani, asta e o altă poveste, dar mă refer, deschide ușa aia, un mic pas, da, contează, orice mic pas ai face, contează. Și avem bătrânul, atenție, moștenirea pe parte masculină. Un bărbat din viața ta, probabil, bunicul poate fi, sau un străbunic, inclusiv tatăl, un frate, un unghi. Aici tu ai moștenit o caracteristică a unei persoane pe parte masculină. Cineva din familia ta, ocupă-te de problemele tale de familie. Pentru că din cauza acestei moșteniri, hai să le numim așa, în ravuri, cum am zis mai devreme, da,
tu nu deschizi ușile din viața ta, viața îți tot dă provocări să te atenționeze că trebuie să deschizi o anumită ușă. Tu ai dorințe, te simți, hai să spunem așa, atras către ceva anume, dar dacă nu faci niciun pas, stai și pierzi timpul degeaba, îmi vine să zic. Și te plângi și îți pierzi timpul degeaba stând într-o energie foarte joasă în care, bineînțeles că tu nu poți să atragi nimic în viața ta atâta timp cât nu deschizi ușa aia în legătură cu persoana asta de la care tu ai preluat anumite năravuri și nu o închizi odată în spatele tău și să treci la următorul nivel și să vezi cu adevărat ce oportunități ai, ce alte oportunități îți dă viața. Dacă nu, vei trece doar prin probe și probabil că le vei lua într-un fel negativ, aceste probe pe care viața ți le oferă. Trădarea, iertarea au un rol pe care tu trebuie să... au avut un rol în care tu a trebuit să înveți să te eliberezi de acea moștenire pe parte masculină. Nu pot să zic altceva. Foarte interesant. Hai să vedem ultimele mesaje pentru voi. Amintește să practici iubirea de sine. Poftim. Da. Nu uita că trebuie să practici iubirea de sine. Unii dintre voi, da, aici avem o problemă cu respectul. Mie îmi place să zic respect de sine, pentru că în momentul în care te respecti, este imposibil să nu te iubești. Faceți cumva, dragii mei. Să nu uitați niciodată că cel mai important este respectul față de noi înșine. Întotdeauna este posibil să rescrii istoria. Poftim. Povestea vieții tale o poți rescrie în momentul în care, în orice moment, atunci când tu decizi odată pentru totdeauna, această persoană are o piatră în mână, vrea să spargă acest, cum se zice, nici nu vine acum în minte, această carapace. Nu mi iese acum, în fine. Na, vedeți și voi ce e aici, da? Un melc din ăla, cumva. Când tu vei decide să spargi o dată pentru totdeauna, să rupi acea istorie familială, acea moștenire din mintea ta, năravurile, să renunți la ele, atunci povestea vieții tale se va schimba. Viața ta se va schimba. Ultimul mesaj. Tratează-ți corpul ca un palat. Corpul nostru este un palat. Trebuie să avem grijă de el. Să-l alimentăm sănătos. Știm cu toții ce înseamnă să avem grijă de corpul nostru. Aici se spune că poate unii dintre voi aveți nevoie de nu știu, să slăbiți câteva kilograme, să vă purtați din punct de vedere al sănătății, să aveți grijă de corpul vostru. Dacă ați avut probleme de sănătate aici, atenție mare, pentru că a fost pentru că într-un fel sau altul v-ați bătut joc de corpul vostru. Sau, emoțional vorbind, ați acumulat mult prea multe lucruri, trădări, nu le-ați putut trece, n-ați putut să iertați, ați trăit în suferință foarte, foarte mulți ani și poate că ați declanșat cine știe ce boli și aici este vorba despre, din nou, dacă vorbim despre respect de sine, automat intră și corpul aici, îl respectăm, îl iubim, bineînțeles, și ne arată că trebuie să ne arată că dacă ne ocupăm de corpul nostru și de emoțiile noastre, aici vedem cum, bineînțeles că vei lua decizia să rupi o dată pentru totdeauna cu toate năravurile pe care le-ai făcut sau le-ai avut până acum, comportamentele pe care le-ai avut față de tine, în primul rând, că aici nu vorbim despre altcineva, și vei putea vedea cum îți vei rescrie povestea vieții tale și vei trece la un alt nivel. Foarte frumoasă etalare. Dacă aveți urechi să auziți, e de bine. Dacă nu, aici avem încă
Vom avea încă suferință pentru unii dintre voi, vom avea încă probe și provocări din partea vieții. Cam asta e, dragii mei. Nu mai am altceva. Eu vă transmit toate aceste mesaje cu cea mai mare iubire către oameni. Vă iubesc și ne vedem în următoarea etalare să vedem cam ce vor vrea să ne spună atunci cărțile. Vă pup! Ne vedem data viitoare. Ciao!